este gata ca să putem începe. Da? Alin, ai cuvântul. Bun. Îți mulțumesc, Andrei, pentru prezentare și pentru invitație. De asemenea, mulțumesc tuturor celor care ați decis să vă alăturați în această dimineață pentru a audia conferința mea. Voi porni documentul PowerPoint. Când Andrei a lansat invitația să țină o conferință la Societatea Română de Studii Bizantine, mi-a sugerat să vorbesc despre tradiția multilingvă a unui text asupra căruia m-am aplecat. Am considerat, prin urmare, oportun să vorbesc astăzi despre corpusul ascetic al unui autor foarte puțin cunoscut, din păcate, inclusiv în cercurile patrologilor, și anume Ștefan Tebanul sau Ștefan al Tebei, care a trăit în pustia egipteană în secolul al IV-lea sau al V-lea după Hristos. Motivul pentru care am decis să mă aplec asupra operei lui Ștefan este, în primul rând, faptul că mă aflu în fața unei audiențe formate în special din clasiciști, iar textele lui Ștefan au circulat în greacă, dar și într-o mulțime de limbi orientale, precum copta, araba, etiopiana, georgiana, armeana, slavona, și unul dintre textele sale este atestat inclusiv în 2 traduceri vechi românești. Din păcate, nu voi avea timp să mă aplec astăzi asupra traducerilor românești, dar ele merită să fie explorate așa cum se cuvine pe viitor. Prin urmare, cred că mulțimea limbilor în care operele lui Ștefan sunt atestate deja ne indică faptul că a beneficiat de o bogată posteritate literară, așa cum foarte puțini autori antici au făcut-o. Voi anticipa acum una dintre concluziile prezentării mele și vă voi spune că unul dintre cele mai remarcabile lucruri legate de Ștefan, dincolo de faptul, bineînțeles, că ne-a lăsat un corpus literar bine articulat, care încă își așteaptă cercetătorii să-l exploreze global, este modul inedit în care unul dintre textele lui Ștefan este transmis. Cred că există argumente solide, chiar foarte solide, că cel mai popular text al lui Ștefan Tebanul, cel pe care Andrei l-a menționat anterior, cuvântul ascetic, da, Sermo Asceticus, a fost scris inițial în limba coptă, iar textul grec este o traducere făcută după un model copt. Acest fapt este vrednic de luat în seamă când discutăm probleme de transmisie ale textelor patristice, pentru că, deși se vorbește de mai bine de un veac despre posibilitatea ca unele opere ascetice de proveniență egipteană să fi fost inițial scrise în limba coptă, iar versiunile grecești să fie secundare, până acum nu s-a trecut în acest domeniu mai departe de stadiul ipotezelor. Or, cuvântul ascetic al lui Ștefan Tebanul furnizează, cred eu, pentru prima oară argumente filologice solide pentru a presupune existența unui original copt. Voi vorbi pe larg despre aceste lucruri, dar deocamdată haideți să vedem structura prezentării mele. Voi începe cu câteva date introductive despre Ștefan Tebanul, iar apoi voi prezenta scrierile care ne-au parvenit sub numele său și istoria transmisiei lor în diverse limbi. Apoi voi argumenta, după cum am anticipat deja, că cel mai important text al lui Ștefan, cuvântul ascetic, a fost compus în coptă.
iar nu în greacă, și în fine voi încheia cu câteva concluzii și perspective de cercetare deschise de acest autor. În primul rând, trebuie remarcat că numele lui Ștefan Tebanul nu apare în niciuna dintre sursele literare pe care le avem la dispoziție despre monahismul egiptean. El nu este menționat în sursele internaționale despre monahii egipteni, cele scrise în greacă și în latină, și mă refer aici la Historia Monachorum, la istoria lausiacă a lui Paladie, Patericul egiptean sau operele lui Ioan Casian, conferințele și institutele cenobitice. Nu aflăm din niciuna dintre sursele astea nimic despre vreun autor sau monah numit Ștefan Tebanul. Absența lui din sursele grecești și latinești însă nu e neapărat surprinzătoare, pentru că dacă ar fi să ne bazăm exclusiv pe aceste surse, nu am ști bunăoară absolut nimic despre Șenute din Atripe, care este a fost cel mai prolific autor de limbă coptă și nu este menționat nicăieri în sursele grecești și latinești. Problema e însă că Ștefan nu apare nici în sursele literare copte care au supraviețuit. Singurul lucru pe care îl putem stabili pe baza numelui său e că era originar din Tebaida, însă această precizare este foarte, foarte vagă, pentru că în Antichitatea târzie, când a trăit Ștefan, Tebaida reprezenta o arie geografică imensă care se întindea de la Hermopolis Magna, la granița dintre Egiptul de sus și cel de mijloc, până în sud, la prima cataractă a Nilului, lângă Siene și insula File, care a punctat pentru multă vreme extremitatea sudică a Imperiului Roman și apoi al celui bizantin. Prin urmare, cei care au încercat în trecut să deslege misterul acestui autor au trebuit inevitabil să apeleze la speculații, din păcate cel mai adesea fără argumente relevante. Constantin Diobuniotis, de exemplu, în 1913 a publicat un articol despre Ștefan în revista grecească Hieros Syndesmos. Din cauza penuriei surselor, Diobuniotis a speculat că Ștefan ar fi doar o mască în spatele căreia s-ar ascunde de fapt Ștefan Savaitul, un sfânt palestinian de epocă arabă, trăitor în Marea Lavră a Sfântului Sava în secolul al VIII-lea, a murit în anul 796. Diobuniotis și-a bazat în mare măsură ipoteza pe faptul că într-un manuscris grecesc târziu al poruncilor lui Ștefan pentru cei care s-au lepădat de lume, unul dintre cele mai celebre, mai populare texte ascetice scrise de Ștefan, cel care a supraviețuit și în română, și anume în manuscrisul Sfântul Mormânt, numărul 170, datat din anul 1781, numele autorului apare drept Stefanu tu Sabaitu, este atribuit deci, prin acest genitiv lui Ștefan Savaitul. Această identificare, din păcate, este imposibil de acceptat pe baza documentației disponibile. De exemplu, în manuscrisul Vaticanus Arabicus 71, care conține versiunea arabă a cuvântului ascetic, acest manuscris a fost copiat în anul 885, tocmai în Marea Lavră a Sfântului Sava, din Valea Chedronului, iar în acest manuscris textul este explicit atribuit lui Ștefan Tebanul. Dacă Ștefan Savaitul ar fi fost într-adevăr
autorul textului, ar fi foarte greu de explicat de ce nu îi este atribuit lui, având în vedere că Ștefan Savaitul a trăit aproximativ 50 de ani în Marea Lavră și era deja privit ca un sfânt acolo în momentul în care manuscrisul arab a fost copiat. Mai mult, avem fragmente copte, după cum vom vedea, ale cuvântului ascetic, care pot fi datate pe baze paleografice la sfârșitul secolului al VI-lea, adică cu mai bine de un secol înaintea nașterii lui Ștefan Savaitul. Prin urmare, ipoteza lui Diobuniotis cade în fața evidenței, iar identificarea lui Ștefan cu monahul Savait trebuie pusă pe seama eforturilor unor scribi de limbă greacă de a-l identifica pe autorul poruncilor cu un nume mai sonor din sinaxarul ortodox. O altă ipoteză, singura ipoteză în afara celei a lui Diobuniotis, a fost lansată de John Dachau în cartea sa despre criza origenistă care a devastat Egiptul creștin la sfârșitul secolului al IV-lea și începutul secolului al V-lea. Dachau crede că Ștefan Tebanul ar fi unul dintre autorii origeniști menționați de Paladie în Istoria lausiacă. Paladie spune că matroana romană Melania, una dintre confidentele lui Ieronim, care a fondat o mănăstire pe muntele Măslinilor în Ierusalim, el spune că Melania ar fi devenit versată în scrierile lui Origen, Grigorie, Ștefan, Pierius și Vasile. Puțin mai încolo în Lausaicon, Paladie spune despre monahul Amonie că a citit cu asiduitate operele lui Origen, Didim, Pierius și din nou Ștefan. Referința însă la acest Ștefan este lapidară și cred că nu ne permite să-l identificăm pe autorul originist menționat de Paladie cu Ștefan Tebanul. Conținutul operelor lui Ștefan nu ne îngăduie să-l catalogăm drept originist, cel puțin nu unul care să încapă pe același raft cu exegeți de marcă de extracție originistă, cum ar fi Didim Celor sau Pierius, care sunt de asemenea menționați în același context de Paladie. Este mult mai probabil că Ștefan Tebanul este unul și același cu un anume Apa Ștefan Pustnicul, Apa Stefanos Anahorites în coptă, un autor de discursuri ascetice menționat într-un catalog al cărților care au aparținut mănăstirii Sfântul Ilie, păstrat pe un ostracon, pe o bucată de calcar inscripționată, un ostracon descoperit în regiunea Tebei și păstrat astăzi în colecția Institutului francez de Arheologie Orientală din Cairo. Această informație de pe ostraconul din Cairo se poate corobora cu faptul că poruncile pentru cei care s-au lepădat de lume în Codexul Parisinus Grecus 1598 sunt atribuite în mod similar lui Ștefan Pusnicul. Tu Abba Stefanu tu Anahoretu este genitivul folosit aici pentru identificarea textului. De asemenea, se cuvine menționa că în titlul versiunii georgiene a cuvântului ascetic, Ștefan este numit în mod asemănător Stepane Monazonița, adică Ștefan monahul. Având în vedere că ostraconul păstrat la Cairo poate fi datat pe baza contextului arheologic la sfârșitul secolului al VII-lea, putem trage concluzia că o parte, cel puțin din operele lui Ștefan, circulau deja în limba coptă în mănăstirile din regiunea Tebei din acea perioadă.
Acestea sunt singurele ipoteze care s-au formulat despre Ștefan Tebanul până la ora actuală. Cred că există argumente care ne permit să stabilim un floruit pentru activitatea lui literară, fie la sfârșitul secolului al IV-lea sau la începutul secolului al V-lea. În primul rând, trebuie ținut cont de faptul că cea mai timpurie mărturie scrisă a operelor sale este, așa cum am menționat deja, un manuscris copt, databil la sfârșitul secolului al VI-lea. Acum, în cazul Egiptului, de obicei trebuie să lăsăm o perioadă de minimum 100 de ani între redactarea unei opere literare și cea mai timpurie atestare manuscrisă a ei. Deci Ștefan trebuie să fie activat înaintea acestei date. Un alt argument ar fi că operele lui au circulat atât în mediile anticalcedoniene, și mă refer aici în special la cele copte, cât și în mediile pro-calcedoniene, de rit grec, bizantin. Acest lucru indică faptul că opera lui a fost pusă în circulație înaintea rupturii provocată de sinodul de la Calcedon din anul 451. Până atunci, Egiptul și restul Imperiului Bizantin împărtășeau un tezaur patristic comun, iar după episodul de la Calcedon din 451, calcedonienii și anticalcedonienii își stabilesc fiecare propriile repere patristice, evident în armonie cu poziția cristologică asumată. Faptul că operele lui Ștefan au circulat în ambele medii intelectuale sugerează că el aparține fondului comun pre-calcedonian. În sfârșit, ar fi un alt argument, și anume acela că în cuvântul ascetic, Ștefan citează în repetate rânduri din literatura pseudepigrafă și apocrifă. Voi reveni asupra acestor citate puțin mai încolo, dar pentru moment ajunge să precizez că printre numeroasele citate biblice, el se referă de asemenea la prima epistolă către Corinteni, atribuită lui Clement Alexandrinul, și la 6 Esdra, care este un scurt pseudepigraf al Vechiului Testament, pierdut în greacă, cu excepția unui fragment, descoperit la Oxirhynchus în Egipt, dar care supraviețuiește într-o traducere latină. Această atitudine necritică și laxă a lui Ștefan față de apocrife sugerează o dată timpurie, probabil nu mai târziu de sfârșitul secolului al IV-lea sau începutul secolului al V-lea. În anul 367, Atanasie, patriarhul Alexandriei, recomandă într-una dintre epistolele sale festale către creștinii din Egipt o listă de cărți canonice și îi avertizează să nu folosească apocrife. Ar fi greu de acceptat ca un autor monastic egiptean să continue să folosească cărți apocrife precum 6 Ezra sau prima epistolă a lui Clement la un loc cu citate biblice la o distanță atât de mare în timp după epistola lui Atanasie. Prin urmare, toate acestea sunt, după părerea mea, argumente care ne permit să-l situăm pe Ștefan relativ timpuriu, probabil la sfârșitul secolului al IV-lea și nu mai târziu de începutul secolului al V-lea. Să trecem acum la examinarea corpusului literar transmis sub numele lui Ștefan și să vedem care scrieri îi se pot atribui cu certitudine, cât se poate, și care sunt pseudepigrafe.
Am discutat mai multe dintre problemele pe care le voi dezbate acum în detaliu într-un articol pe care l-am publicat în 2015. Primul savant care a încercat să adune la oaltă scrierile care au supraviețuit în limba greacă sub numele lui Ștefan a fost Jean d'Aruzes, într-un articol biografic pe care l-a publicat în Dictionnaire de Spiritualité în 1961. D'Aruzes a găsit în manuscrisele grecești pe care le-a examinat 3 texte atribuite lui Ștefan. Cuvântul ascetic, cel mai lung text, l-a identificat într-un singur manuscris grecesc de la Biblioteca Națională din Paris. Între timp au ieșit la iveală versiuni și recenzii ale acelui text în coptă, arabă, etiopiană și georgiană, plus extrase din text în colecții de apoftegme ale părinților pustiei în greacă, armeană, arabă și etiopiană. Este cel mai lung și, de departe, cel mai larg răspândit text al lui Ștefan, care demonstrează că suntem în prezența unui autor realmente global. Este de altfel singurul text care a primit un număr de identificare în clavis greca. În plus, D'Aruzes a remarcat că anumite manuscrise patericale grecești oferă alte 2 texte sub numele lui Ștefan, o serie de 10 porunci pentru cei care s-au lepădat de lume și o diataxis, o ordine a vieții monahale. În vreme ce poruncile sunt scrise în același stil apodictic cu cuvântul ascetic și trebuie să îi aparțină, cred, toți cei care s-au plecat asupra operei lui Ștefan sunt de părere că trebuie să îi aparțină aceluiași autor. Diataxis e doar o compilație făcută pe baza a 2 discursuri ascetice ale lui Ava Isaia, un alt autor ascetic de origine egipteană care în prima jumătate a secolului al V-lea a emigrat din coloniile monastice de la Schetis, din nordul Egiptului, în regiunea Gazei, în Palestina. Prin urmare, acest text nu cred că este autentic. În plus, în articolul pe care l-am publicat în 2015, am identificat în anumite manuscrise arabe și etiopiene un alt text ascetic al lui Ștefan, asemănător cu poruncile, este la fel de scurt, același tip de spuse de înțelepciune, pe care l-am intitulat în mod convențional Gnomai. Există ultimele două scrieri din lista pe care o aveți aici, i-au fost atribuite greșit lui Ștefan, fie în manuscrise de scribi, fie de savanții moderni. Prima este o omilie despre căință pe care Georg Graf pretinde că a găsit-o în mai multe manuscrise arabe, însă la o examinare mai atentă a acestor manuscrise se dovedește că niciunul nu îi atribuie explicit textul lui Ștefan, Tebanul, și mai mult, temele discutate în omilie țin de un context urban care nu are absolut nicio legătură cu spiritualitatea deșertului, adică tocmai firul călăuzitor din celelalte scrieri ale lui Ștefan. A doua scriere despre privegherea duminicală de toată noaptea este un scurt text transmis sub numele lui în mai multe manuscrise slavone. Această atribuire a fost preluată necritic de William Vedder, care a editat recent textul. Cu toate acestea, în urma cercetărilor pe care le-am întreprins asupra acestui text, am remarcat că nu este altceva decât un extras din viața Sfântului Ștefan Savaitul
scrisă la începutul secolului al IX-lea de Leonțiu din Damasc și păstrată într-un singur manuscris mutilat în limba greacă, dar integral în arabă. De altfel, extrase asemănătoare ca acesta în slavonă circulau în Evul Mediu, în arabă și în georgiană și sunt cunoscute. În concluzie, singurele 3 texte care pot fi atribuite lui Ștefan cu un grad ridicat de certitudine rămân cuvântul ascetic, poruncile și gnomai. Permiteți-mi acum să desprind două texte din această listă, cuvântul ascetic și poruncile, pentru a le examina mai îndeaproape. Voi începe cu cuvântul ascetic, un lung text format din precepte ascetice pentru folosul monahilor solitari, care apar de obicei sub forma unor sfaturi sau porunci ale lui Ștefan către fiul său duhovnicesc. Bineînțeles, poate fi doar un simplu artificiu retoric aici, nu neapărat un discipol propriu-zis. Principalele teme abordate sunt lupta cu gândurile rele, văzute în descendența lui Antonie cel Mare și Evagrie ca demoni care asaltează constant monahul, și obținerea virtuților ascetice prin controlul asupra pasiunilor carnale și spirituale. Se poate spune că avem de-a face cu un text tipic al literaturii ascetice de sorginte egipteană, foarte asemănător cu celelalte texte atribuite lui Antonie cel Mare, textele lui Evagrie, apoftegmele din Patericul egiptean și multe alte asemenea scrieri. Prima versiune publicată a acestui text a fost cea arabă, care a fost editată și tradusă în franceză de Joseph-Marie Sauget. Ea supraviețuiește în mai mulți codici, printre care și un manuscris de pergament foarte prețios, Vaticanus Arabicus 71, copiat în anul 885 sau 886 în Marea Lavră, Sfântul Sava din Palestina, de către scribul Anton David din Bagdad, pentru obștea mănăstirii Sfânta Ecaterina de pe muntele Sinai. Este unul dintre primele manuscrise creștine arabe datate și conține o valoroasă colecție de texte ascetice, agiografice și patristice, multe păstrate exclusiv în acest manuscris. Scribul Anton David din Bagdad nu este autorul traducerilor, ceea ce înseamnă că versiunea arabă a cuvântului ascetic trebuie să aibă o vârstă venerabilă pentru un text creștin arab, datând probabil de la începutul secolului al IX-lea. Acum, dat fiind că literatura creștină arabă începe în perioada abasidă, la sfârșitul secolului al VIII-lea, textul lui Ștefan este așadar unul dintre cele mai timpurii scrieri turnate de creștini în limba arabă. Textul a călătorit apoi în Etiopia, fără îndoială pe filieră egipteană, fiind tradus în etiopiana clasică, în Ge'ez, din arabă, probabil în veacul al XIV-lea. Din versiunea etiopiană supraviețuiește un singur manuscris de secol XVI, pe care l-am publicat recent. După publicarea versiunii arabe de către Sauget, a urmat cea greacă, editată de Eduard de Plas, după un singur manuscris de secol XI, Paris grec 1066. De Plas avea cunoștință de existența unui alt manuscris, Athos, un manuscris atonit, însă acesta i-a rămas inaccesibil.
Un monah român, părintele Filoteu de la mănăstirea Petru Vodă, a izbutit să fotografieze acum câțiva ani manuscrisul atonit, ba chiar a și identificat 2 manuscrise noi ale cuvântului ascetic în timpul unei misiuni de documentare pe muntele Athos. Și, evident, în fața noilor mărturii manuscrise, versiunea greacă își așteaptă editorul. Urmează să fie editată, avem acum o bază manuscrisă mai solidă. Ar fi de asemenea de remarcat faptul că în 2 manuscrise grecești, textul este atribuit lui Ștefan cel Nou, un sfânt mucenic care a murit pentru cauza anti-iconoclastă sub domnia lui Constantin, împăratului Constantin Copronimul în secolul al VIII-lea. Evident, această atribuire ține din nou de faptul că avem de-a face cu un autor obscur, deci scribii au încercat să îl identifice cu un personaj mai cunoscut. Foarte pe scurt despre versiunea georgiană a cuvântului ascetic, care a supraviețuit de asemenea într-un manuscris foarte prețios de secol X, de la mănăstirea Sfânta Ecaterina, de pe muntele Sinai, și a fost publicată de Gerard Garit. Nu voi insista asupra acestei versiuni, dar voi menționa faptul că textul georgian a fost tradus din greacă, cel mai probabil undeva în Palestina, unde prezența monahilor georgieni era foarte pregnantă atât în perioada bizantină cât și în cea arabă. Bun, și am ajuns acum la ceea ce consider că este cea mai importantă, cea mai relevantă recenzie a cuvântului ascetic, și anume cea coptă, păstrată în 2 manuscrise fragmentare, scrise în dialectul sahidic al coptei, care a fost vehicul literar în Valea Nilului până târziu după cucerirea musulmană în secolul al XII-lea, când copta a fost definitiv înlocuită de arabă. Textul copt supraviețuiește în fragmente din 2 codici diferiți. Un codex de pergament de secol X de la Mănăstirea Albă în sudul Egiptului, cel mai important rezervor de manuscrise copte sahidice, îl aveți în partea dreaptă a imaginii. Și un altul de mici dimensiuni, un codex miniatural de doar 8 cm înălțime, care poate fi datat pe baza unor artefacte similare la sfârșitul secolului al VI-lea. Aveți o imagine în partea stângă. Fragmentele celui de-al 2-lea manuscris au fost descoperite în timpul săpăturilor de la Qasr el-Wiz în Sudan, adică în vechea Nubie creștină, semn că textele lui Ștefan au migrat peste granița sudică a Egiptului relativ devreme. Primul lucru care mi-a atras atenția lucrând pe această recenzie a cuvântului ascetic a fost acela că textul copt conține material autentic care nu este atestat în alte versiuni și prin urmare sugerează că este un text mai aproape de cel original. Însă, ceea ce e cu adevărat remarcabil e faptul că traducând textul copt în paralel cu cel grec, am remarcat că în cazul ambelor recenzii,
Numeroasele citate biblice urmează fidel versiunea coptă a Bibliei în cazul textului copt și cea greacă în cazul textului grec. Asta a reprezentat o tehnică banală de traducere în Egipt și nu doar în Egipt. Traducătorii adaptau citatele biblice pe baza versiunii copte curente. Cu toate acestea, în cazul citatelor din literatura non-canonică și apocrifă, se poate remarca faptul că în versiunea greacă, acestea nu corespund cu modelul grecesc al citatelor respective. Se conturează astfel ipoteza că traducătorul în limba greacă nu a putut identifica sursa citatelor din literatura apocrifă pentru a le conforma originalului. M-am gândit, prin urmare, să controlez acuratețea acelorlași citate în textul copt. Avem două cărți pe care Ștefan le citează adesea în cuvântul ascetic și care nu sunt incluse în canon. Prima epistolă către Corinteni, atribuită lui Clement, și a patra carte a Macabeilor. Surprinzător, citatele în limba coptă corespund întocmai versiunilor copte ale scrierilor respective. Ipoteza astfel prinde și mai mult contur. Ștefan trebuie să fi scris în coptă cuvântul ascetic și a folosit versiunile copte ale acestor scrieri apocrife. Pe de altă parte, traducătorul în limba greacă a izbutit să adapteze toate citatele biblice potrivit Septuagintei și Noului Testament grec, dar a eșuat lamentabil în fața citatelor apocrife, mult mai greu de reperat decât cele canonice. Voi insista doar asupra unui singur exemplu care mi se pare paradigmatic, și anume un citat din prima epistolă a lui Clement. După cum puteți observa în acest tabel, în versiunea sahidică a cuvântului ascetic, citatul din Clement corespunde punctual cu versiunea coptă a epistolei către Corinteni, care e disponibilă în două manuscrise de papirus, probabil de secol IV, deci contemporane cu Ștefan, scrise în dialectul ahmimic al coptei. Pe de altă parte, textul grec nu doar că nu corespunde cu originalul grec din 1 Clement, dar pare adaptat după textul copt. Astfel, în greacă, verbele sunt la imperfect, în timp ce în cuvântul ascetic, în greacă, avem două imperative. Acest lucru sugerează inabilitatea traducătorului grec de a conforma citatele din 1 Clement pe potriva modelului grec. Există și alte informații furnizate de acest citat, inclusiv prezența unei conjuncții în textul grec al cuvântului ascetic, al conjuncției hoti, care nu se regăsește în originalul grecesc al primei epistole către Corinteni, dar avem echivalentul acestei conjuncții în textul copt. Hoti, practic, traduce conjuncția G din coptă. Citatele din cărțile apocrife și non-canonice au dat bătăi de cap, de fapt, tuturor traducătorilor cuvântului ascetic, dar și scribilor care au copiat acest text. Astfel, unele citate din 1 Clement sunt omise pe de-a întregul într-unul dintre manuscrisele grecești și în versiunea georgiană, arabă și cea etiopiană.
Dacă ne referim la pasajul pe care tocmai l-am văzut anterior, observăm că în versiunea arabă și în cea etiopiană, traducătorii sau niște scribi la un moment dat au reușit să identifice fără succes de altfel sursa citatului. În versiunea arabă, citatul este atribuit apostolului Pavel, iar versiunea etiopiană se referă în mod laconic la lege, adică la Vechiul Testament. Dar, bineînțeles, pasajul nu se regăsește niciunde în Biblie. Este extras, de fapt, din 1 Clement. Textul copt nu doar că este singurul care reflectă gramatical structura frazei din epistola lui Clement, dar mai mult urmează fidel versiunea coptă a acestei epistole. Prin urmare, aș propune o schemă în care versiunea greacă depinde de cea coptă, iar versiunea greacă a fost folosită de traducătorii arabi și de cel georgian și, în fine, versiunea etiopiană care derivă din arabă fără niciun dubiu. Bun, voi încheia acum cu câteva concluzii, încercând să schițez câteva concluzii. Cred că a sosit vremea să propunem un înțeles mai profund al contextului social și istoric al secolului al IV-lea în care a evoluat Ștefan Thebanul. Este probabil timpul să contestăm viziunea convențională conform căreia majoritatea, dacă nu toate producțiile literare ascetice din acea epocă au fost scrise în limba greacă. Astfel, chiar și în cazuri precum viețile lui Pahomie sau scrisorile lui Antonie cel Mare, care au fost cel puțin inițial adresate obștii monahale care vorbea copta, savanții au preferat să postuleze originale grecești în spatele acestor scrieri. Această poziție se bazează în primul rând pe presupunerea că în secolul al IV-lea și după aceea călugării egipteni nu au fost capabili să formuleze texte încărcate cu un vocabular teologic specific. Și aș aminti aici, de exemplu, ceea ce spune un bolandist belgian, François Alken, despre l'impuissance native care a împiedicat călugării vorbitori de coptă să compună texte în limba vernaculară a Egiptului. Potrivit lui Alken, au fost mai degrabă călugării eleni, vorbitori de greacă, care au pus la oaltă primele vieți ale lui Pahomie, care au fost ulterior traduse în coptă. Pe de altă parte, dacă favorizăm preeminența originalelor grecești pentru scrierile ascetice egiptene, este greu de explicat apariția unui autor atât de prolific cum a fost Șenute din Atripe în secolul al IV-lea, care a scris în mod evident în limba coptă. Este probabil, foarte probabil, aș spune că Șenute nu a apărut într-un vid intelectual, ci a emulat alți autori care au folosit copta ca vehicul literar înaintea lui. În fine, deși Ștefan Thebanul este foarte puțin cunoscut, ne aflăm realmente, așa cum am spus, în fața unui autor global, ale cărui scrieri au fost citite din mănăstirile platoului etiopian și deșertul nubian până în nord, la Novgorod și Moscova, trecând pe traseu prin lavrele și mănăstirile palestiniene și atonite,
inclusiv prin obștea paisiană de la Mănăstirea Neamț, care, așa cum am spus, îi datorăm 2 traduceri ale poruncilor lui Ștefan Tebanul în limba română. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult, Alin, pentru această foarte bogată și instructivă prelegere.